ceva ați care au făcut filme de divertisment, dar teoretici mi-a plăcut exact reportajele. Nu știu dacă cei care au făcut reportaje au școală de cinema. Și poate nu are nicio importanță. Sunt, da, trebuie să spun că și ei sunt la început de cale. De exemplu, Mătăsaru, care a făcut un film extraordinar, din mers, pigmentat cu umor. Și era un film aproape de este foarte bun, dar și reportajele, zice, Ghelașcu, Natalia Ghelașcu, uh-huh, care ne-a familiarizat cu foarte multe teme stringente pentru societatea noastră, foarte dureroase. Deci, de altfel, cam astea și ne-au rămas mai multe teme. De acord, dar eu reportajul de Natalie, tot îi respect și l-am văzut deja pe internet. Asta, să zicem, tu poate că ești tu una din care le-ai văzut, dar majoritatea de aici de sală, trebuie să spun că nu le-am văzut. Festivalul jurnaliștilor sau reportajelor, nu știu de care. Dar ea e amator, ca tare, doar nu este regizor, a făcut școală de teatru. Natalie, ești profesionist, deci jurnalist. Raisa.